Bună dimineața! Începem ședința extraordinară din 23 a 6 2023. Domnul secretar, prezența. Prezența 12 consilier din numărul 13 este lipsă domnul Tănasa. Și vă rog dacă sunteți de acord cu procesul de bază din ședința ordinară din 31.05.2023. Supunem la vot cine este pentru. La proiectul de hotărâre de ordinea de zi s-au dat de către Comisia avizul de specialitate. Aveți la fiecare proiect de hotărâre numărul necesar pentru aprobarea acestora. De voturi, majoritate simplă, absolută, sau planificată. L-ați văzut, cred că nu este cazul să mai votăm. La ordinea de zi cuprinde 6 proiecte, cum am citat anterior. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? 12 pentru ordinea de zi. Începem cu primul proiect de hotărâre. Proiect de hotărâre numărul 54 din 14 a 6 a 2023 privind aprobarea cumpărării imobilelor cu numerele cadastrale 50.146 C1, suprafață de 85 metri pătrați și 50.431 C1, suprafață de 120 metri pătrați din Comuna Bodești, sat Bodești, județul Neamț. Inițiator primar, comunicată pentru avizare Comisiilor 1, 2 și 3 a Consiliului Local. Dacă sunt discuții, supun la vot proiectul de hotărâre. Având în vedere, domnul primar, dacă îmi permiteți, având în vedere că se cheltuie o sumă de bani din bugetul local, care sunt de acord, nimic de zis. Nu puteți spune destinația finală a acestei investiții, acestui bani profit? Ce ați gândit dumneavoastră pe viitor, bănuiesc? Nu investiții bune, nimic. Așa cum am discutat, cred că prima folosință va fi în momentul când o să extindem primăria aici, o să ne mutăm acolo. Și după aia o să vedem și în funcție de liniile de finanțare, vă dați seama. Investiția ideală ar fi să găsim și să refacem clădirea aia acolo sau să facem ceea ce trebuie făcut. Tocmai la asta mă refer. Cu ceva fonduri europene. Acum să vedem și la care trebuie să cheltuiți după aia, nu lipsă utilități. Clădirea e cum e, într-o stare așa, la haine, nu e prea bun. V-ați gândit și la utilitate finală cu proiecte, da. Când te duci să faci un proiect, spui, fac acolo. Cantină, fac sală de sport. O să discutăm împreună toate. Mulțumesc. Spun la vot proiect de hotărâre. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? 10 pentru. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre numărul 55 din 14 a 6 a 2023 privind aprobarea cumpărării unui teren intravilan în suprafață de 624 metri pătrați cu număr cadastral 52.594 din Comuna Bodești, sat Bodești, județul Neamț. Inițiator primar, comunicată pentru avizare Comisiilor numărul 1, 2 și 3 a Consiliului Local. Deci este vorba despre terenul din spatele clădirii. Ca și idee, avem acolo grădinița, avem și noua construcție care și asta trebuie finalizată până la sfârșitul anului. Terenul ăsta va fi foarte bine pentru o magazie de lemne. O să mutăm magazia de acolo, să mărim puțin curtea, care acum deja este mică, să o mutăm în partea asta la altă, separat cumva de școală. Dacă sunt întrebări, supun la vot proiectul numărul 2. Cine este pentru? Abține? 3. Proiect de hotărâre numărul 56 din 14 a 6 a 2023 privind predarea către Ministerul Dezvoltării Lucrărilor Publice și Administrației prin Compania Națională de Investiții CNI-SA a amplasamentului și a asigurarea condițiilor în vederea executării obiectivului de investiții, modernizare și extindere sediului primăriei în satul Bodești, Comuna Bodești, județul Neamț. Inițiator primar, comunicată pentru avizare Comisiilor numărul 1, 2 și 3 a Consiliului Local. Dacă sunt întrebări, spun la vot proiectul. Cine este pentru? Abține?
4. Proiect de hotărâre numărul 57 din 18/6/2023 privind aprobarea documentației tehnico-economică, faza studiului de fezabilitate și indicatorii tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, modernizare, drumuri de interes local în Comuna Bădești de Țuneamț. Inițiator primar, comunicată pentru avizare comisiilor 1, 2 și 3 a Consiliului Local. Dacă dorește cineva să intervină. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? 5. Proiect de hotărâre numărul 58 din 29/6/2023 privind aprobarea participării Comunei Bădești în calitate de membru fondator la înființarea Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Metropolitan Gaz Piatra Neamț. Inițiator primar, comunicată pentru avizare comisiilor 1, 2 și 3 a Consiliului Local. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? 6. Proiect de hotărâre numărul 59 din 22/6/2023 privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice actualizați pentru obiectivul de investiție, construire și dotare grădinița în Comuna Bădești de Țuneamț, Cod Smis 124/1112, inițiator primar, comunicată pentru avizare comisiilor numărul 1, 2 și 3 a Consiliului Local. Dacă aveți întrebări, supunem la vot. Cine este pentru? Abține? Vă abține. 10 pentru. Cu aceasta încheiem ședința extraordinară de astăzi. Mulțumim de participare.